Mamă, ce șmecher să merge joc. Doamne, slăvit ar Dumnezeu să merge așa toată viața. Adică până tu ai reparat. Eu chiar am mai mult de 100 și tot nu vă prind. What? Nu și-i dă Adrian. De ce? Și eu am crezut că stric calculatorul, dar văd că nu l-am stricat. Eu singurul lucru ce am făcut am fost sursă. I-am conectat toate cablurile prin spate. Băi, ce fain e aici. E făcut wire management. Da. Bine, și l-a curățat de prava. Ai schimbat pe asta. Deci nu mi-am notat și pe asta am schimbat. Deci nu mi-am notat pe niciun clavul. Zicea tot înainte că îmi dă și în dreapta și înainte. În... Stai, înainte. Deci banda... De fapt nu contează prima bandă mea. O urcăm la 115, Cum să nu? dar degeaba urcăm că vine bariera. De capul meu. Exact când adresezi întrebarea vine bariera, este? Da, eu urăsc Franța, eu. Acum suntem în Italia, Mihai. Nu, Grijă că... încă n-am ajuns în Italia. Ah, da. Mai vrei ce Nu mai mergem la Marseille, ce aveți? Am trecut de Nice, acum... A, nu Marseille. Ba da, suntem în Franța. Nu dracu, băi, dar de unde atâtea autostrăzi cu plată în Italia? Mai puține, dar pe mare. Merg cu 70 până Wow. Îl salută Vali, ui, Valentin, ui. Dar ce-i cu el? Că n-am mai intrat până acum. Wow, Nu da, știu. nu prea poate, care treabă. Lucră, omul. Mai lucrăm pe GTA la Bucari. Aia e altceva. Ia, bă, Mihai, câte ore ai făcut? 600 nu știu. Peste ce? Imediat mă depășești și pe mine la CSGO. Da, ok, ne face pe la CSGO, mai zici de mine. aici facem dreapta. Nu, în telefon. Da, dreapta, Dane, dreapta. Ultimele când intrăm, suntem câte 5-6. Da, te spam în joc. Să vezi ce fain e când dai cu capul de parapet. Da! Hai, filial dracu de camion. Gata, am ieșit. Mergem încet că oricum vine taxa. Da, vine acolo. Milano, Verona. Cu cine are? Da, acum am intrat în Italia, da. Acolo am intrat în Italia. Păi să simte Pe primul loc, ai la play-out. Vedeți că e cu bănuți? Am crescut. Că e bine. Vedeți ușor curba aia care să mă dăbănesc. Ce are barieră, mă, omule, mă, hai de capul. Așa e la modă. Cum e vremea la noi? Și da, Ce? trecută când am avut convoiul, eu tot la fel am mers pe acolo. Da. Merg cu 70. Pe aici e norat. De unde suntem mulți, noi. Ploata azi noapte, cred. Bine, la mine e procesorul puturos asta. E, bine. Chiar joi, când... De Bogdan ce mai e de el, că nu l-am mai auzit. A fost și Bogdan. Nu știu, sau o dată, nu știu. Nu-i mai merge calculatorul? Nu-i merge. Ultimul a ieșit dacă de la barieră. Încă n-am. Chiar am să băt pe bătrâni. Alina a ieșit? Acum? Gata. N-auziți ce vorbește omul ăsta în față? Păi am răspuns eu că încă nu, eu îl vedeam în oglindă când ieșise. O urc la 100. Bun. Cum să nu? Da, că văd. 120 dacă se poate. Nu trebuie să-mi zic. Eu am deja 80. O urc la 120 din prima. Gata, sănătate. Păi stai așa să ne mai apropiem o leacă noi. MCV la 200 de kilometri. Ilie, unde ești? În spatele tău. Vezi? Aha, da. Și asta unde îi punem pauză, domn Viorel? La capăt sau? La capăt. Am venit Hai băi, acolo, nu dai 4000 de kilometri de la... Sunt șoc. Nu trebuie să-mi se scârbească chiar de tot. Chiar vrei să nici nu-l mai văd? Nu, la Debrecen ne oprim. Tocmai de-aia zic, ce dragă, chiar vrei să-mi se facă silă despre dânsul? Mai mi s-a făcut mie silă de Split Tires, mai ținut vreo 3-4 zile la rând atunci. N-am mai jucat, nu mai țin minte când.
E ok distanța asta? Aoleu, mai tare, adică nu-l avem până Dan în tab. Hai să-i dau 100 E de lung, euro, nu? m-am plătit despre. Mai tare, mai tare. 120, tare? Da? 20. Eu viu cu 140. Nu e nicio... Mihai. Hai? Și am mai mult de 120. Nu m-am oprit. Țineți cam 100 de metri între voi ca să nu... Păi, nu... Care știți că aveți probleme cu... Nu știe că nu mai am de lucru. Care, Zic, știi? care știți că aveți probleme cu FPS-urile. Aici toți avem probleme. Zic, acum ai timpul că... Nu n-am contează lăsat de lucru, cine după aia cum nu mai ce am. ce. Ăsta merge mai bine pe calculatorul mai vechi decât pe astea mai noi. Mă dă-ne ce-i faci? Îi dai spinare 120 sau? Schimbăm banda, intrăm pe bucă. Pe bucă? Da, da. Pe ce bucă? E de-aia moale? Tare moale. Buca! Bă, dar mie îmi cresc kilometri în loc să scadă. E așa e la mod acum. Mami ce face? Iar se joacă pe... UFO de noapte. What? M-a trecut tot sau când? Ia uite cum a ajuns în bucă. Oh. Sunt în buclă. Da, da, e bine. Dacă aveți 50 pe buclă, sunteți buni. Atât copiii mei. Am văzut treaba asta de pace. 3-1 sau când... Gata, am ieșit. Turupa. Bine, am jucat și în 10. Dacă nu jucam 10, poate bătea. Că degeaba viitorul e tot tineret și de astea mongoli erau pierduți. Bine, taxă. Astea sunt mai dese ca în Franța. În Italia. Urât ești, mă. E cu bănuți. Păi, toate sunt cu bănuți aici. Cu dolari, cu lei grei. Nu-l da afară. Nu-l da afară pe... Că să-i plătească. Și facem prima în dreapta. Da, treaba lui mai întâi. Adrian, să te bagi și pe aia după dreapta, după bani de ultimi, că sunt mai multe. Bag-te pe ultima, de tot. Sau pe penultima. Și pe ce îi aduce? Pe altul mai prost. Bag-te pe aia la altă Adi. Pe Oh. Eddie. Pe unde e ăla? Mă urc la 90. 90. Am trecut. Știi? După andone. După ce am trecut bucla, te anunț să o ridici la 100. Dacă știu ceva, găsesc de lucru, apoi... Gata, poți să-i dai 100. Gata, urc la 100. Ciao. Hai, tată. Gata. 128 am. Nu-i nimic, dă-i tare. În stânga bandă, urcăm pe buclă. Am și 130, dacă nu mai izbesc, acum mai izbesc în veci. Până la buclă, Mihai, nu mai lăsa. Unde e Ilia meu, doamne? Am Eu mai sunt aici viu, am în vorbit la față. telefon și n-am pățit nimic. Să aici în față, Ionuț. Aia zi viu. Auzi? Ha? Ce ai zis? Că am vorbit la telefon și n-am pățit nimic. Păi da, am văzut, am Dar văzut. că șofer bun, știi? Da, bineînțeles. Merg cu 90. Pe Eurotrack. Faci cum a făcut unul, el întreba pe Ilie, zice, ești șofer? Dai tare, Adrian. Da, Ilie, da, în Eurotrack.
Dar el de acolo este așa de prost încât eu nu știu să-l parchez. O urc la 120, Știm că mai dă și pe stație, Mihai, să-l audă și alții, știi? Da, da. Ai bun, mergem pe prima te faci bandă. prost singur, e lucru mai. E lucru, vare. Înseamnă Unde? că altul știe că ești Milano. atât. Milano. Dacă bagă pe joc harta României. Lasă, mai bine să nu bage. Că Deja nu mi-e bagi cam de sever de Eurotrain. Spune, intru, știi vorba aia, cu convoia și n-alta. În loc să fac up 3 la ce trebuie, face pe morți. Vin bariere, Hai mă, dă-mi o cal, ce dracu fac. Ale dracu de bariere, exact când am prins o viteză. vin cu bănuți. Păi toate cu bănuți. Așa e în Italia. Dar prea dese pun treabele astea. Mai dracu, să facă și eu îmbunătățiri, eu știu, la motorul grea sau să anunțe cel puțin, domne, în anul 2040 jocul va fi pe cutare motor grafic. Să treacă pe DirectX 12, a? Prima în dreapta, Atunci nu va mai fi. Vorba. Apare Eurotrack Simulator 3. Dar nu, dar ei se axează mai mult sens pe PC-urile slabe, știi? Că mare